spuneți-mi exact, ce vreți noastră? Păi mă interesează grupa. Ați lucrat grupă și noapte. Păi, am lucrat de toate, dar mie nu mi-au oprat. Femeia de serviciu sau, de exemplu, secretar avea dreptul la grupa Păi, dar nu domnule astea. Nu le mai de ITM-ul de un an de zile. Bari cel puțin să ai și un număr de seara aici, de exemplu, la doamna. Fără problemă, trebuie să aveți câte vreți dumneavoastră. Și rămâne un material ca să studiați și dumneavoastră la nu, mai departe. E simplu ca bună ziua, voi asta să vii de aici. Adică vă spun de acum răspunsul. Primiți acasă că nu e treaba noastră, e treaba angajatorului. Adică vă spun, dar vreți să fac acolo, să nu e și dau. Păi, dar nu e treaba mea, nu am voie să merg pe treburile astea de un an de zile, ne-am spus. Și cine s-a ocupat de grupa? Ei, angajator. Care angajator? Unde ați lucrat? Meciul. Dacă nu instanță. Acum nu o să spuneți că susțin delațiunea, dar sub cuvânt de onoare că ați face un mare bine dacă aflând despre cazuri în care oamenii sunt exploatați, nu sunt angajați cu forme legale, nu sunt plătiți cum trebuie, nu sunt bine tratați, îi veți spune domnului din stânga mea sau undeva la instituția pe care o conduce, se numește ITM, da? Aveți un număr, un tel verde sau un număr pentru petiții, pentru... La intrarea în inspectorat se află o cutie poștală pentru petiții, inclusiv pentru petițiile anonime. Sesizări. Bun. Ați face, sub cuvânt de onoare, un mare bine societății astea. Gândiți-vă că poate dumneavoastră înși vă ajungeți mâine într-o astfel de situație și poate ați vrea ca cineva să vă ajute măcar prin acest gest de civism, dacă vreți. Să știți că încercând să punem societatea românească pe un făgaș normal, trebuie să plecăm de la sesizarea și de la corectarea tuturor neregulilor pe care le vedem. Mulți spun, nu-i treaba mea, nu mă bag eu, lasă, treaba lor se descurcă. Nu-i chiar așa, pentru că mâine putem fi noi în locul lor. Inspectorii de muncă au acces la orice document din cadrul societății, atât documente contabile, cât și pontaje și toate aferente lunilor respective, contracte societății respective. Deci legea 108 pe anul 1999, legea Inspecției Muncii, prevede faptul că inspectorii de muncă au dreptul la absolut orice document din cadrul sediului societății sau punctului de lucru al societății respective. Domnule ministru, aș vrea să știu de ce maestrii și inginerii au grupa 3 de salarizare, ies la 50 de ani la pensie, iar noi ca muncitori ieșim la 65 de ani la pensie. Am adus material de la trăgătoria de bare. De litografie, ai luat tipografie, ce nu? Da? Bă, dar ai muncit, bă, și eu cred că-ți bani pentru asta. Nu contează, dacă vreau să scot un adevăr, trebuie să... Asta n-ai avut-o pe CD? Unde? Nu e pe CD-ul ăla care a fost la noi? Este. Păi, vezi? Păi da, să mă uit, că l-ai pe CD -a. Dar nu mi se pare normal. E normal. E normal și pe hârtie. Nu e normal moral. Moral. Ai înțeles? Moral nu e. Adică șeful este la 50 de ani la drum, rămâne aici, că la asta, l-am adus ca să le vadă domnul director, că am... Păi la până personalul ăsta este la 50 ceva de ani, 50 ceva de ani, iar muncitorul la 60 ceva de ani. Eu, de exemplu, am grupa a doua și el are grupa a treia care face montaj. Că e normatorul și cu șeful de secție. Că iar moral nu e, nu, că așa e napte. Cu hârtică despre hârtii vorbim aici, nu? Da. Cum e corect? Noi discutăm despre hârtii. Îți place, nu-ți place, e pe hârtie. Eu am fost la folie, știi că ai venit la mine în birou, da? La nu știu dacă mai ținem minte că... Ai fost, nu contează, da? A semnat sute de adeverințe, știi? Cu grupe. Da. O zi l-am pus. Ce mai vrei? Da? Am zis că nu merit sau cu tare. Da. Dar alții au luat. Au luat. Și care e problema? Și eu care am muncit acolo și în loc să beneficiez... Deci ai înțeles? Da. Ce mai vrei? Ești la dispoziția patronului și fii foarte atent. Deci eu sunt destul de atent. Problema e felul următor. Când ați dat dumneavoastră dispoziție ca să se uite plăcăul ăla pe secție, cine a fost vinovat la treaba asta? Nu l-aveți pe conștiință? Sau dacă m-am cerut, de exemplu, ca să mă urc pe vagoane, să fac și o scară, o rampă, m-a lăsat un pic să vorbesc. Ca să mi-asigur și sănătatea. Nu mai comentăm alte... Ai primit sarcină să te duci deci eu am primit, nu pot să semnez. La LPM-ul. O zi, 2, 3 și o săptămână. Și acolo vă ceți dumneavoastră. Eu acolo nu mă pot duce. Și merg în fața asta urât dumneavoastră. Dacă eu m-am cerut, de exemplu... Eu am alte sarcini de serviciu. Și eu am alte... Tu mie unde să mă duc. Dar nici nu pot să fac ceea ce mă puneți dumneavoastră. Dacă dumneavoastră mă trimită să mor... Poți să faci. De ce? Dacă ziceți dumneavoastră... Am treabă, am lucrări de făcut, te rog să părăsești birou. Eu am părăsit, dar gândiți-vă ceea ce faceți. Eu când m-am cerut ca să ușurăm munca la oameni, v-ați bătut joc de oameni. Nu să vezi? Gata, închide ușa, te rog frumos. Lasă-mă, că am treabă. Și dumneavoastră dacă răsuflați aici așa, uite domnule. Uite, iar un lucru care nu faceți dumneavoastră cinstit și corect. Peidul ăsta, lui Prăescu. De ce secretara Șeranțe are dreptul la grupă și oamenii din secție nu are dreptul la grupă? Face vreo cu noastră, domnul Vigea?
Face, că uite, face cum face Coțovană cu tine, face cu mine. Nu mai mă... Adică pe mine nu mă deranjează că trec în pontaj și că... Da, da. Că asta răspunde, domnule, asta mi-a băgat în pontaj, nu pot să... Dacă ar fi ceva, să vine ceva în pontaj, zici, domnule, de ce ai pe asta în pontaj? Păi, dacă mi-a trecut o normatoare, la mine normatoarea mi-a făcut decizie. Da, da. Ca să vină la mine informație. Că ea a venit cu decizie cu data de cutare în Sucân, acum vreo 2 ani. Da. O aveți în pontaj, mi-a zis. Și vreau să mă... Și la mine, de exemplu, când lucrez în toată ziua, zice, hai mă, să trecem, stai bă și băiatul ăsta dreptul la grupă. Să asta și el la 50 de ani, la pensie, ca el anții. Vezi că nu e drept așa, domnule? Da, tu vă sunteți pe... cum sunteți plătiți? Adică nu pe... Deci am un singur spor de 7%. Și mă perpere dracu, peste tot dracu. De exemplu, am lucrat la materie primă. Da. Bucura Valentin, care lucra la birou și să dați completare, să avea grupa. Domnul Andrei Ion avea grupa specială. Toxitate, condiții grele și dreptul la pensionare. Noi muncitori, de ce nu am dreptul la aceste sporuri? De ce Care cine avea? Andrei Ion, că a fost dat Andrei Ion era și la decapare, nu era numai la materie primă. Dar vreți să spunem că nu ăsta numai în decapare decât să duceau o dată la 3 zile? Era, se ducea acolo. Nu mai analizăm. Era treaba lui și în materie primă și în decapare. Și avea 2 locuri. Da, da. Iar noi muncitorii munceam pe toată secția. Iar un loc care nu era corect. Și la grupa de pensionare, ăsta iese la 50 de ani la pensie, iar noi la 60. Unul care nu e normal în privința asta. Am avut-o pe a 4-a, domnul Gica Mircea mi-a tăiat-o. Da. Mi-a tăiat și grupa. Tot domnul Mircea Cica? Tot Cel domnul. mai mare dușman. Nu e mare, nu e cel mai mult prieten la noi. Păi atunci dacă e prieten, de ce vă le-a tăiat pe toate? Că am 3 prieteni, vi le-a tăiat. Nu, așa ca la prieten. Eu n-am nimic cu omul, nu salută, respect, nu. Dar e vorba așa de puțin o... Da. Dacă știți că vi le-a tăiat el, de ce? Veniți acum să vă dau eu am dat așa un exemplu. Și pe ăsta l-a ridicat în sus. Pe cine? Dacă știu să-l apreciez, să-ți fac omul apreciat, ce să-l fac? E vorba de ce simte fiecare. Dacă pe dumneavoastră nu va simți la suflet, ce să o fac? Dar nu e corect așa cum se procedează. Dar acum nu putem să judecăm noi. Nu putem da decât o părere, ceva autorizat decât domnul Gica vă poate spune. Știu. Așa că... Eu am acolo un tabel în care dumneavoastră nu figurați, ce pot să zic. Sau mai sunt colegi... E semnat de toată lumea, eu trebuie să-mi fac meseria. Domnul Iliescu, situația ta e clară. Care? Începând de 11, ți s-a dat acea dispoziție dată de domnul director general, domnul Minescu Liviu, nu mai are atribuțiile prevăzute în fișa postului și este delegat pentru alte activități la LPMU. Spuneți-ne inițial, spuneți-ne care este de fapt meseria dumneavoastră și ce ați spus-o să... Și ce ați spus jos de șeful de secție ca să fac alte munci. Să vopsesc, să facem curat, s-au urcat persoane pe hală. Sunt convocată pentru luni, că mi s-a schimbat meseria pe o bază psihologică la un certificat medical și voi contesta acest lucru și voi face o plângere și o sesizare către... Dar dumneavoastră ați fost trimisă de firmă, ați fost trimisă să faceți pregătiri suplimentare, să faceți cursuri de pregătire în noua meserie? Nu. Singurul curs care l-am făcut de și l-am încheiat, mi s-au dat și calificativul pentru funcția mea de... Macaragis. Cum este posibil așa ceva, domnul inspector șef? Păi de-a v-a răspuns doamna. Da, s-a constatat că nu mai poate să desfășoare activitatea doamna respectivă. probabil a spus la vizita medicală, dom'le, nu mai pot să lucrez la înălțime. Zic, nu știu, n-am prea înțeles la doamna. Spunea mai devreme că mulți dintre colegii dumneavoastră tot la fel au fost puși să facă alte lucruri, mulți dintre ei pe hală. Ce înseamnă pe hală? Adică... Eu nu știu ce înseamnă pe hală. Nu știți. Nu știu, eu nu lucrez acolo. Bun, o să ne interesăm și noi. Colegul meu, Iulian Canache, se va ocupa în continuare de acest caz. Sunt foarte multe nemulțumiri, deci toată lumea are nemulțumiri. Dar spuneți-mi și mie, noi ce putem să le facem? Pentru că ei, știți ce fac? Sunt foarte mulți oameni salariați cărora patronul sau șeful le spune nu face asta și face asta, ei fac săracii, se închid în ei și dăm frica de a nu face la noi o sesizare și a-și da numele, pentru că așa trebuie, că-i da afară. Îmi cer scuze că vă întrerup, în acest moment la telefon se află vicepreședintele sindicatului COS Târgoviște. Bună ziua! Bună și bine v-am găsit. Îmi spune, bună ziua,
Ce se întâmplă la cost? Dumneavoastră Vreau să vă spun un singur lucru. Sunt indignat de prestația pe care o atișează domnul inspector Ancuță. Și vreau să vă spun și dumneavoastră că domnul inspector ați fost sesizat cel puțin de 2 săptămâni de zile de către sindicat, de la societatea Mechel, că acolo se întâmplă niște lucruri. Mutarea oamenilor de la un loc de muncă la altul, felul cum ei sunt supuși stresului, modul în care sunt tratați, nu ar trebui să vă fie indiferent și noi așteptăm de la noastră cel puțin de 2 săptămâni de zile un răspuns. Ne-ați spus că așteptați să se producă efectele. Uitați că s-a produs efectul. Domnul Ancuță a spus ceva mai devreme că nu este indiferent la acest lucru. Vreau totuși să vă întreb, există evaluări psihologice? Doamna de mai devreme a spus că a fost evaluată psihologic, că nu mai poate satisface munca în care a fost specializată. Dacă există evaluări psihologice și asupra acestor oameni care desfășoară alte activități decât cele pentru care sunt pregătiți? Eu vreau să vă spun că nu există aceste evaluări psihologice. Pentru că dacă ar fi existat, acest om, dacă cumva suferea de vreo boală, nu avea ce să caute acolo. Nu cred că suferea de vreo boală, ci pur și simplu era frică, tocmai ce se voi uita soției. E frică de înălțime și nu are ce să caute. El trebuie să fie supus unui text. Situația de astăzi este atât de critică și de dramatică încât responsabilitatea este foarte mare a celor care l-a pus să trimită acolo, pentru că respectivul salariat, în primul rând, nu se afla la locul lui de muncă, trebuia să-i se facă detașare, trebuia să-i se facă instructași pentru locul de muncă, pentru că lui s-a schimbat și locul de muncă și profesiunea. Deci așa ceva se întâmplă de un an de zile, cel puțin de un an de zile. Oamenii ăștia sunt supuși stresului, vă spun, și îmi pare foarte rău că Direcția Teritorială de Muncă a fost izată și ceea ce este... Am înțeles. Domnule vicepreședinte, să știți că vom reveni asupra acestui subiect și colegii mei se vor ocupa de acest caz. Pentru că ne apropiem de finalul ediției de astăzi a emisiunii Focus 30, am să-i dau din nou cuvântul domnului Ancuța să poată răspunde la ceea ce a spus domnul vicepreședinte al Sindicatului COS mai devreme. Da, probabil că și domnul vicepreședinte este supărat, pentru că, v-am spus, la dumnealui este o situație extremă la Mechel. Îmi pare rău că are atitudinea aceasta chiar în direct. Nu știam că intervine, nici nu eram pregătit să vorbesc cu dumnealui. A venit la mine de 2 săptămâni. Totdeauna am fost deschis, am discutat cu dumnealui. Am trimis inspectorii acolo, la fața locului, am făcut răspunsuri, am făcut procese verbale. Ce se va întâmpla de acum încolo? Veți intensifica controalele? Doamne, intensificăm controalele. Și ce credeți că va câștiga Mechelul când oamenilor le este frică să spună adevărul? Accident teribil la combinatul de oțeluri speciale din Târgoviște. Un salariat a murit după ce a căzut de la înălțime. Poate că omul ar mai fi avut o șansă dacă medicii de la ambulanță ar fi fost lăsați să intre în interiorul combinatului ca să acorde primul ajutor. Ambulanța Serviciului Județean de Ambulanță a fost nevoită să aștepte 10 de minute în fața acestei porți, fără ca nimeni să-i deschidă. Probabil că minutele erau prețioase pentru viața angajatului rănit. Din nefericire, în acest moment este mort. Conducerea combinatului de oțeluri speciale din Târgoviște Mechel refuză să facă orice declarație. Curios este faptul că, deși am ajuns foarte devreme, am întârziat foarte mult la locul accidentului din cauza că nu ni s-a permis accesul în unitate, fapt care îi pune în pericol grav supraviețuirea. În ce stare se află? În ce stare l-ați găsit? În stare foarte grav, comatoasă, cu glezgău 3. Agravarea s-a produs și din cauza întârzierii de la poarta combinatului. Dar cine nu v-a permis accesul? Gardienii de la poartă. Ce v-au motivat? Că nu au acceptul conducerii. Să intrați să intrăm în unitate.